primul tău client rămâne dezamăgit de comanda livrată, cum procedezi? Este important să abordezi și să remediezi această problemă cu calmitate. Ascultă cu atenție feedback-ul clientului și încurajează să-ți explice toate nemulțumirile lui cauzate de livrarea comenzii. Prezintă-i scuzele tale sincere față de nemulțumirea și dezamăgirea cauzată de livrarea comenzii. Propune clientului soluții concrete sau remedierea problemelor de care el a fost nemulțumit, sau returnarea produselor, sau returnarea banilor, sau un discount la următoarea comandă. Rezolvă rapid problema, nu amâna, astfel clientul o să vadă că tu ești serios, atent și te preocupă satisfacția clientului. Dacă această problemă este din cauza greșelilor în procesele tale de preparare, remediază pentru a evita repetarea lor pe